bro, sei, ăla! Masi de școala mea, nu cred. Haideți să mergem în clasă. Să-mi acopere fața cu bluza. Gata. Bă, ce faci? De ce ți-ai acoperi fața? Tu știai că în spațiu, în anii 1999, s-au unit niște galaxii? Oricum, cum te cheamă? Spațiu! Te cheamă Spațiu? Ce ai zis? Te cheamă Spațiu? Nu, ce ai zis înainte? Cum te cheamă? Da. Mă cheamă Rafael. Rafael? Rafael mă cheamă. Dă-mă cel mai urât. Aia să nu place să plec la ore. Nu merg de școală. Nu cred. Efectiv, ce insuferabil e, what the fuck, bro. Bună ziua! Aici. Salutare copii! Avem un nou coleg. Cum te cheamă? Rafael. Îl cheamă Oi. Ochelarii mei. De ce mă la spital? Nu mai văd. Ochelari. Lasă ochelarii. Mai țipa pe mine. Nu ești profesor. Cum te cheamă? Rafael. Cum? Rafael. Rafael? Îl cheamă Rafael, bun. Nu. Rafael. Oh, Rafael, parcă te-am mai văzut pe aici. Da, te bani să nou. Așează-te la o bancă. Ai disabilități? Că aia nu-i pentru oameni cu dizabilități. Eu sunt profesorul acum. Și vă voi învăța de spațiu. Nu, bă. Bun. Hai, tu ce să vă dăm, profesor? Bun. Ăsta este colțul oamenilor neimportanți. Da. Astăzi vom învăța cât face 1 trilion plus 1 trilion. No! Patricia, nu mai țipa așa sau îți dau absență? De ce îmi dai absență? Pentru că ți în propria mea clasă. Îmi dai absență cu un calificativ plus? Afară, Patricia. Oh, ok. Nu, te pune acolo. Nu sunt neimportantă, să știi. Sunt foarte Mamă, dar a vorbit toată clasa, sincer. Sei walahi, bro, sei walahi. Că-s bătrân rău. Astăzi vom scrie la tablă 1 trilion. Trebuie să facem mai mic. Mai mic aici. Stai! Ia-mi!
Nu merge, frate, scrie și tu mai mic. Stai că scriu eu. Că tu nu știi nimic. Nu fie nu pot să scriu tu ăla, e greu, ok? Știi? Ok. Copii, cât face un trilion plus un trilion? Eu știu! Eu știu! Dacă tu ziceai 2. Eu știu! Cât face? 2 trilioane? Nu. Cum adică? Eu știu. Mă rog să uitați-mă pe mine. Ia să răfăm, cât faci? 2 trilioane. Corect. Păi eu am spus asta prima. Păi el este nou. Și păi el este nou. Ca să-mi schimb vocea. Păi el este nou. Și de-aia am zis corect. Nu pasă! Și parcă îi dădea cu ghiulta în cap. Mai două pășini și mori. Acum. Dă-i expresie de aia moartă, că știu care. Ții minte care. De. What the fuck? Ce s-a întâmplat, frate? Ai omorât propriul nostru profesor. O să sun la poliție. Scuză-mă ăla care te uiți la Cocomelon. Nu mă uit la Cocomelon. Plânge. Ce ai zis? Bă, ta. Mă duc acasă. Ce ai, frate? S-ai spurcat? Like pentru partea a doua.